dacă vrei să filmezi. Bună! Astăzi să ne uităm la bancuri. Și am pus pe animale. Și începem. O să vă citesc eu. Sau la asta citiți voi. Aștept să citiți. Nu pleca în față. Ai! Vai, ce m-am spus. Dar sunt sigur că este un pac de texturi care face și mai creepy. Ți-l pui? Dar nu. Bă, altul pe... Eu cred că ați citit. Și aici asta citesc. Știi cum se sinucide un melc? Se uită în priză. Aici vă zic eu. Două buni se stă pe o creangă. Prima zice bu-hu-hu, a doua bu-hu-hu pe măta că m-ai speriat. Da. Doi șerpi fac dragoste. Șerpai ca către șoarpe. Vorbește-mi urât. Sula. Da, dar spune cu P. Supa. Ce fain. Stau trei lilieci și își povestesc de ce au botul plin de sânge. Zice primul, vedeți turma aia de oi? Da. Aia am făcut-o praf. Zice al doilea, vedeți turma aia de porci? Da. Aia am făcut-o praf. Zice al treilea, vedeți stolpul de la biserică? Da. Eu nu l-am văzut. Îmi place asta. Ce faci tu? Un iepure într-un bar. Îl întreabă pe barman, cât costă o picătură de suc de morcovi? Nimic. Atunci dă-mi 1000 de picături. Am primit o puțină de venit. Odată un cocoș a plecat la plimbare. Nu, citiți voi aici. Schimbă-ți sușa pentru o viață. Ok? Sau ok? Care ușă luăm? Asta. Stai, una e în germană, am impresia. Vin cu tine! Poate nu-i ultima, poate. Nu pot să scap. You lost, Liza. Ai murit? Da. Am că mă cap pe mine. Am murit. Asta e sfârșitul mapei. Vin și eu. Stai, nu, mă teleportez pe tine, Bun, cred că ați citit. De ce nu te văd la prieteni? Era o petrecere a animalelor în junglă. Toate animalele vin la timp. Numai Miriapodul întârzie vreo 3 ore. Când ajunge și el în cele din urmă, celelalte animale îl întreabă, ce faci, unde ai întârziat atât? La care Miriapodul, foarte enervant, cine naiba a pus la ușa anunțul ăla cu vărgăuni șterzi-vă picioarele? Așa. Doi purceli stăteau pe un trotuar. Unul dintre ei fuma. La un moment dat trece un câine. Când îl vede purcele nefumător, îi spune celuilalt, stinge țigară că vine Maxi Taxi. Se face fain. Ce ziceți voi? Pare că sunt două sfârșituri. Bun. Și acum o să trecem la celălalt. Dar te rog să vii mai repede. Și cam atâta cu acest episod. Pa, pa!